Participare record la ultima competiție de schi a sezonului în bazinul Dornelor. Veniți din Bistrița, Maramureș, Iași, Neamț și Suceava. Schiori de toate vârstele s-au adunat pe pârtia Cârlibaba sâmbătă 11 martie, în cadrul unui dublu eveniment. Cea de 5-a ediție a cupei Ticu Ștef pentru copii și juniori și a 2-a ediție a Cârlibaba Trophy pentru concurenții de peste 18 ani, diferențiați în nivelurile de pregătire. În total, 129 de competitori s-au aflat pe listă de start la cele 15 categorii ale ambelor competiții. Cu toate că la ora inițială a startului 9 dimineața, vremea a fost extrem de capricioasă, o ploaie densă dându-le de furcă deopotrivă schiorilor și organizatorilor, eforturile acestora din urmă de a păstra pârtia în condiții decente s-a dovedit a fi un succes. De la ora 11.30, dându-se primul start, festivitatea de premiere a fost programată de la ora 16. La doar o săptămână după serbările zăpezii și după Cupa Stănișoara găzduită de către pârtia Cârlibaba. Am revenit aici pentru a 5-a ediție a cupei Ticu Ștef pentru copii și a 2-a ediție a Cârlibaba Trophy pentru cei peste 18 ani. Deși ziua a început cu o ploaie pe care niciunul dintre participanți nu și-a dorit-o, până la urmă pârtia a rezistat și am avut o zi plină de competiție, de sportivitate, de fair play și de câștigători, așa cum o să vedeți la festivitatea de premiere. Ne bucurăm că am putut fi și astăzi pe pârtia Cârlibaba și în clipele următoare vă invităm să fiți și voi alături de noi martorii zilei de astăzi prin imaginile pe care le-am surprins la cea de-a 5-a ediție a cupei Ticu Ștef și la cea de-a 2-a ediție a Cârlibaba Trophy. Două competiții care au tras cortina din punct de vedere competițional peste pârtia Cârlibaba, care își așteaptă însă schiorii și în zilele următoare, atâta cât vremea o va mai permite. Raluca, felicitări pentru concursul de astăzi. Care sunt concluziile după festivitatea de premiere? Mulțumim tare mult, mulțumim în primul rând sponsorilor, mulțumim tuturor celor care au participat astăzi și au avut parte de toate anotimpurile posibile în această zi. Sperăm din suflet că o să ne putem organiza și în viitor la fel de bine și cu un eveniment cât mai mare. Ce să zic, probabil că acesta a fost ultimul eveniment din anul acesta. Sperăm să mai schiem totuși, să mai alunecăm săptămâna viitoare și poate că de ce nu toată luna lui martie. Mulțumim mult, mult, mult concurenților și tuturor celor care au așteptat până la final în ziua asta cu multe încercări. Andrei, felicitări pentru timpul realizat astăzi, a fost cea mai rapidă coborâre, însă cum e să fii și organizator și cel mai bun pe pârtie? Tot începe cu o bună organizare, după aia concurența vine la fel. Tot ce înseamnă pregătire stă doar la baza unui antrenament foarte, foarte riguros. Bine, acum antrenamentele mele s-au terminat, e vorba de doar o participare onorifică și doar de o participare în memoria lui Ticu Ștef, care a fost antrenorul meu, emerit, pot să spun așa ceva. Gabi Bujor, felicitări pentru închiderea sezonului competițional pe pârtia Cârlibaba în această zi care a avut de toate și ploaie și iată la festivitatea de premiere și acum când discutăm în soare. Dacă e să tragem concluziile la final de sezon, care sunt primele gânduri care îți vin în minte? Un sezon destul de frumos, destul, cu toate că sezonul a început foarte rău, cu toate că a început, a fost până la urmă un sezon foarte capricios, până la urmă se pare că a fost un sezon frumos care a adus bucurie multora. Pentru noi e o mândrie că am reușit să stăm cu pieptul sus și să avem zăpadă aproape în toată perioada asta, cu toate că a fost un sezon, repet, foarte capricios. Încercăm să ne organizăm pentru sezoanele următoare, încercăm să facem lucrurile din ce în ce mai bune, încercăm să mulțumim pe toți cei care ne calcă pragul. Îmi spuneați așa într-o pauză în timpul concursului de astăzi că se pregătesc multe lucrări pentru vară aici la pârtia Cârlibaba. Avem deja noutăți și certitudini pentru sezonul viitor?
Da, proiecte au fost, proiecte sunt întotdeauna, certitudine. Certitudine ca de obicei, cum am lăsat pe toți cei care ne cunosc și au observat cei care ne cunosc, le vedem în toamnă. E inutil să facem multe promisiuni. Proiecte avem în permanență, dar să vedem ce se va fructifica până la urmă. Dacă e acum așa la cald încă să ne uităm și peste cifre, având în vedere că a fost un sezon mult mai scurt și foarte capricios, așa cum spuneai, ești mulțumit de numărul de schiori care s-au bucurat de pârtie sezonul acesta? În fiecare an, numărul de schiori care ne trece pragul este din ce în ce mai mare. Și anul ăsta, dacă ne uităm pe cifre, cu siguranță, chiar dacă sezonul a fost scurt, numărul de schiori a fost mai mare decât anul trecut. Ca și cifre, dacă vorbim economic, probabil nu este cel mai bun an, dar este foarte bine așa cum a fost. Mulțumim Domnului că am reușit, pentru noi la un moment dat era un sezon pierdut, dar se pare că toate lucrurile s-au întors și e bine așa cum e.